Aici accelerez. Mamă, deci nu cred. Good. Mi-a oferit un cadou. Și e nou. E nou. Deci e nou, fii atent. Hai că este tu zapule, eu tu. Uite, asta e mama de toată iarna. Tu scoci. Mamă, băi, nu se poate. Prea mult, mă. Aolo. Băi, aolo. Nu trebuia, mă. Vezi că e primul tău donație de 2 euro. Mersi de donație. Hei, lasă. Aolo, ce aici, dracu. Sper că ăsta care mi-a donat cu hei să nu aibă parte de fericire, ca mașini morți, băi. Băi, prea mult. Nu trebuia mult. Aolo. Oricum, ăsta e un cadou care m-a șocat. Ăsta e un cadou. L-am cumpărat. Încă trebuie să demontez. Mă ajut mâine? Ai cu tine, cu instrucțiuni. Mă ajut mâine să o montez? Da. Știi? Vedem. Și mai am aici o scrisoare. Să vedem scrisoarea aceasta. Mamă, băi, a fost formidabilă, mă. Ziua asta, cadoul cel mai mare a fost că ai venit aici la mine, am primit și asta de la o fată specială și îi mulțumesc foarte mult. Eu sper să o chem pe live. Nu cred că vrea să îi citesc scrisoarea pe live. O citești în gândul tău prima oară. Păi nu, să vedem dacă... Gata, oprește. Băieți, am primit și o scrisoare. O scrisoare pierdută. O scrisoare pierdută. Happy day, Happy birthday. happy birthday to you. Ia auză, ce zice în această scrisoare? De ziua ta îți doresc să... Hai Cătăline, că la clasa tine știi să citești. Lasă-mă o leagă să citesc. Pune degetul să nu pierzi rândul. Stai o leagă să vedem. De... 2 euro. Mersi de donație, respect, mersi. De ziua ta îți doresc să crești sau crezi din toată inima că există fericire cu viață. Fiecare zi să fie minunată. Să devii mai bogat și mai fericit. Bă, asta chiar îmi doresc. Adică îmi doresc să devin bogat ca să ajut oamenii sărmani. Deci credeți-mă că mi-aș dori din toată inima. Îți doresc să rămâi o persoană minunată și să trăiești mulți ani de acum încolo. Mereu în viața ta să lași doar ce este numai bine. Te iubesc, fratele meu, Cătălin! Și știu cine e Cătălin. Îți mulțumesc foarte mult, respect maxim. Cu drag. Cătălin, Da, nu mai... Băi, vă mulțumesc enorm de mult. Uite, ce că să o pornești pe covor. Să o pornești pe covor. Păi îmi taie cu covorul, îmi taie gresia.
mâine poate facem o filmare. Ernesto peek over for Da. it. Nu am cum să o pornesc pe covor, că trebuie montată. Mâine, uite, poate mâine seara îi dau drumul. Nu? Da. Poate mâine seara îi dau drumul și o vedem. Oricum, asta va fi o amintire și o voi ține. O voi păstra, pentru că am primit un cadou foarte minunat. Acum că eu am locul destul de strâns aici în casă, o să-i fac loc și acestei. Și chiar aveam nevoie de așa ceva. Chiar aveam nevoie. Deci m-a jucat. A cumpărat una de asta. Ai rămas paf. Păi, bun, chiar e bună una de asta. Dar să văd cum o montez, să mă uit Da. la instrucțiuni. O analizezi. Da, nu știu, e formidabil. Mamă. Uite, 1600 de persoane pe Ai avut live. și 1700. Mamă, deci nu cred. 2800 de like-uri. Acum dacă zic de dislike-uri. Ia, uite-te repede. Uite-te repede, că durează câte dislike-uri. Acum repede, ca să știu, că ăștia o să dea dislike-uri în ciuda faptelor. 64. Ia, n-am hate. Păi nu mai zice, că după îți dau ăștia. N-are nimic, că oricum live-ul ăsta eu îl șterg, că am pus muzică. N-are nimic. Acum s-a dovedit, chiar nu am hate. Deci ei îmi dau dislike-uri ca să mă facă pe mine, să mă agit. Nu mă agit, fraților, credeți-mă. Live-ul ăsta îl pun pe privat sau îl șterg. Mamă, băi, îi mulțumesc foarte mult, din toată inima îți mulțumesc acestei persoane care mi-a făcut cadou și cred că e la mine pe live. Îți mulțumesc foarte mult, îți doresc multă sănătate și multă fericire în sufletul tău, pentru că m-ai făcut fericit. De așa ceva chiar aveam nevoie. Ca să nu mai iau motocositoarea, să trec. Mai bine dau cu chestia asta și nu să mai face nici mizerie, nu mai aruncă nici pietre și chiar e bună una de asta. Mâine o voi monta cu Ezechiel să vedem dacă funcționează. Deci e formidabilă. Îți mulțumesc foarte mult. Și cel mai important lucru astăzi, minunată pentru mine, este că a venit Ezechiel la mine. Este Salut! cea mai mare bucurie să-l văd pe Ezechiel aici lângă mine. Ezechiel e cel mai bun prieten, cred că din toată România, e numărul 1. Și după aceea vine Insanity, Soată Fac, Petruț și celelalte persoane. Eu nu am să-i fac hate lui Soată Fac sau lui Petruț. Din contră, îi respect pentru că mulțumită lor m-au adus aici și apreciez gestul lor. Nu am uitat de unde am plecat. Îi apreciez pe toată lumea care sunteți alături de mine și credeți-mă că cea mai mică donație care mi-ați oferit-o înseamnă un cadou foarte mare pentru mine și vă mulțumesc, vă apreciez enorm de mult. În sfârșit că acum am cunoscut persoane care poate să fie alături de mine, care poate să mă ghideze într-un loc mai bun și mai fericit. Enorm de mult vă mulțumesc și vă apreciez pentru fiecare donație, cadou pentru mine. Vă mulțumesc enorm de mult. Multă sănătate doresc tuturor persoanelor care au fost alături de mine în această zi minunată. Oricum, chiar m-am simțit enorm de fericit m-am simțit, mai ales că a venit Ezechiel aici, în casa asta a mea și îi mulțumesc foarte mult. A venit tocmai din Buzău pentru mine și îi mulțumesc enorm de mult. E cel mai mare cadou să vină cineva de la îndepărtare pentru mine, pentru a-mi face bucurie, suflet, băi, nu știu, e formidabil. Credeți-mă că în tremură am emoție pentru că m-ați făcut fericit. Enorm de mult vă mulțumesc că sunteți alături de mine și sper ca și anul acesta să continui cu provocări, cu Caterinca mea care o știți și nu mă voi schimba. Voi rămâne tot așa, nu mă voi schimba. Numai că nu mă pot schimba să iubesc o țară care m-a chinuit. Credeți-mă, eu toată viața mea voi ține la Olanda. România e departe de mine ca să o pot iubi. Foarte departe. Dar însă întâlnesc oameni cu fel și fel de suflete care îmi înțelege trauma din sufletul meu și înțelege prin ce am trecut. Și unii oameni din România îi găsești foarte greu care să te aprecieze, care să îți ofere dragoste și afecțiune, ce n-am avut în copilărie. Da, oricum, respect persoanelor care ați donat
astăzi